Da. Pentru Teo, prietenul meu de frăție, a.k.a. vitajorul de căcat. Căcău Production. Bătul la mătă, s-a prins-o. Teo, bustatul pe Valorant. Cu Răzvan mă lupt să-l urc în ascendant. El nu dă feel, insta loc pe jet. Bag pula în el că e ultimul jet, că e bind ascent sau chiar split. Teo al meu 2 kill-uri pe repeat. Slabule, rămâi la Minecraft, că scheleții de acolo au aim-ul de căcat. Poate așa o să ajungi și tu top frag. Te launcher cu Java, mai ai de mâncat. Rămâi pe burtă că ești cărat. Bagă flotter, puiul, mai ai de învățat. Vrei să ai aim-ul meu, dar te pui mereu în crouch. Hardstack Diamond învață să tragi. Joacă la fil, folosește IQ. Ție îți place să te bazi, mor mereu ca fraierul. Nu știi frate să asculți, că eu te învăț de bine. Ești paralizat, îmi e milă de tine. Rundă de rundă, ai dead peste dead. Vrei să faci kill-uri, dai lărcuri cu jet. Cam asta a fost coaie. Teo, echis slabul, echip paralizat, copil căcat. V-am pupat. Nu uitați, dați și voi un like în comentarii. Sabrina, tu urme, să-mi bat pula măta.